eu discuțiile din seara aceasta, dar îmi fac plăcere. Și spun acest lucru pentru că am convingerea că tot ceea ce s-a întâmplat în perioada de după război, când tancurile rusești intrau în România ca la ele acasă, trebuie să fie cunoscut, mai ales de dumneavoastră tineri. Pentru că aveți posibilitatea să nu lăsați ca istoria să se repete. Nu mi-am imaginat că după 26 de ani va fi un timp când oamenii se vor feri să vorbească despre rezistența armată anticomunistă. Și asta pentru că, în majoritate, rezistența armată anticomunistă a fost legionară. Tatăl meu, care a condus rezistența din Dobrogea, a fost legionar, plecat în 42 din țară, întors în 47, se pare că foarte bine instruit de armatele aliate care după aceea vor forma NATO, structurile NATO, vine în țară pentru că nu suporta gândul că România poate fi călcată de tancurile rusești, că bisericile pot fi distruse și că țăranului și poporului român îi se va lua proprietatea și credința. El fiind fecior de preot, crescut în buna tradiție ortodoxă, nu suporta aceste lucruri. Ce este foarte interesant este faptul că Gogu Puiu știa că nu va învinge. Și că lupta lor nu are sorți de izbândă, numai că a vrut să demonstreze că poporul român nu este pregătit să primească bolșevismul, nu își dorește să primească bolșevismul și nu dorește să devină ateist. Pașii l-au dus în casa bunicului meu matern, pentru că el avea un anumit mod de a se ascunde, și anume acela de a nu rămâne niciodată mai mult ca o noapte, cel mult 2 nopți, în același loc, în aceeași casă. Și pașii l-au dus în casa bunicului matern, unde se afla mama, pe care o știa de fetiță de când era un cadrilater, și se pare că s-au îndrăgostit, să-i spunem, fudă, unul de celălalt, și au rămas împreună. Dragostea aceasta se pare că a fost foarte puternică. De ce vă spun acest lucru? Pentru că ea a încălcat valorile române în ceea ce privește manifestarea dragostei și căsătoria. La noi, pe vremea aceea, încă se făceau căsătorii aranjate și nu după liberul arbitru al tinerilor. Se îndrăgosteau și se căsătoreau. Nu exista la români așa ceva. În primul rând trebuia să hotărască părinții și abia după aceea copiii. Deci ei au încălcat aceste reguli, tocmai pentru că se iubeau extraordinar de mult. Nu mi-am cunoscut părinții. Pe tata nu l-am văzut niciodată. Prima fotografie a tatei am văzut-o prin 2001, 2, ceva în genul acesta. Iar pe mama am cunoscut-o foarte puțin. Mama s-a eliberat în 54 și a murit în 56. Ca femeie, mama cred că a avut un destin perfect. Un destin de roman. Un destin care poate fi arhetipal. A iubit un singur bărbat, a născut un copil și nu a supraviețuit pierderii bărbatului iubit. Aveam 4 ani când mama, 4 ani și jumătate când mama a ieșit din închisoare și un singur gest
pe care mi-l amintesc, pe care îl făcea mama la fiecare întâlnire cu mine. Îmi acoperea cu palma ochii, pentru că ochii mei semănau izbitor cu ochii tatei și mama nu suporta să-i vadă. Îmi amintesc că era o femeie extrem, extrem de tăcută. Nu vorbea foarte mult, nu era comunicativă. Și după ce am crescut, nu mi-am explicat aceste tăceri ale mamei. Abia de curând, când am vorbit cu nașa mea de botez, pentru că eu sunt botezată de 2 ori, sunt dublu creștin. Odată am fost botezată în închisoare, pentru că era să mor, m-am îmbolnăvit și era să mor. Și femeile legionare de la Mislea nu acceptau să mor nebotezată. Mi-au făcut o slujbă de botez și nașa mea a fost doamna Spasia Oțel Petrescu. Și făcându-i o vizită nașei mele de botez de la Mislea, am întrebat-o cum era mama. Cu teamă cumva, pentru că mama fiind atât de tăcută din ceea ce îmi amintesc eu, mă așteptam să nu-mi spună lucruri care nu mi-ar plăcea. Însă amintirea doamnei Aspasia Oțel despre mama a fost extraordinară. Mi-a spus că era o femeie deosebită și în închisoare tăcea. Însă mi-a spus, știa să primească totul cu foarte mult calm și cu foarte mult echilibru. Fusese foarte dură anchetată, a suferit extraordinar de mult în anchete, spunea doamna Oțel, dar acest lucru nu a schimbat-o, nu a înrăit-o, dimpotrivă. Era bună, era împăciuitoare, ajuta întotdeauna pe cele care nu reușeau să-și facă norma în fabrică, de exemplu, sau ce alte lucruri se întâmplau în Mislea și trebuia să-și dea ajutorul, dar totul era în tăcere. Și au întrebat-o la un moment dat dacă l-a iubit pe Gogu Puiu. Răspunsul a fost, nu l-am iubit, l-am adorat. Și au întrebat-o, ce înseamnă nu l-am iubit, l-am adorat? Care este diferența între iubire și adorare? Și mama a spus, când adori pe cineva, îl iubești, dar îl și respecti. Îi iubești personalitatea, ești fascinat de personalitatea lui. Așa l-a iubit mama pe tata. Tata a iubit-o enorm, pentru că, și deducem acest lucru, pentru că nu a fost o relație pasageră și pe el să nu-l intereseze ce se va alege de Olimpia, ori în momentul în care el va fi omorât, ori va fi prins și arestat, pentru că de plecat nu se punea problema și vă voi spune de ce. A avut grijă să legalizeze situația lor, deși în documentele CNSAS Olimpia Puiu este concubina lui Gogu Puiu, nu este real, pentru că notarul din Cogălnicianu de Constanța a făcut 7 ani de temniță la Aiud, pentru că le-a făcut cununia civilă, i-a cununat civil. Și aveau un certificat de căsătorie. Nu știu ce s-a întâmplat cu el, probabil că din casa în care au fost găsiți a fost confiscat de securitate. Oricum, dosarele lui Gogu Puiu și ale Olimpiei Puiu sunt încă la documente de siguranță națională, nu au ajuns în CNSAS și nu le putem studia. Iar pentru faptul că Olimpia aștepta un copil, era un copil pe drum, Gogu Puiu a ținut neapărat să se cunune religios. În Cobadin, în acele zile, se afla preotul Mihailescu, care i-ar fi cununat în noaptea aceea. Deci nu accepta ca un copil să fie născut în afara căsătoriei și nu accepta ca acel copil să fie născut într-o căsătorie care să nu fi primit blagoslovenia religioasă. Iată că grija față de copil și de Olimpia l-a urmărit până în ultima clipă.
Și după acest lucru, Gogu a plecat, la fel de furtunos, la fel de superb, așa cum a venit și așa cum a trăit în cei 2 ani de când a venit în România. Pe Olimpia au prins-o a doua zi după ce Gogu a plecat. Au arestat-o, au condamnat-o la 3 ani pentru o misiune de denunț. Eu m-am născut la puțină vreme după arestarea mamei, deci mama a fost în iulie arestată, eu m-am născut în decembrie, dar, surpriză, mă vedeți, eu sunt recunoscută de familia tatei, pentru că eu am crescut în familia tatei, dar eu nu m-am născut. Pentru că, cerând de la Ministerul de Justiție, secția instanței militare, o dovadă că eu m-am născut în închisoare, în 94, am primit următorul răspuns. Pui Olimpia este arestată pe data de 20 iulie 1949, pe data de 18 noiembrie 1949 este transportată de la arestul Securității Constanța la Spitalul Militar Constanța, punct. Se constată că este în luna a 9-a de sarcină, punct. În urma acestui fapt nu a rezultat nimic. Deci, eu nu m-am născut, nu se știe ce a făcut mama cu copilul pe care îl purta și era în luna a 9-a de sarcină.